rănirea bestiei. Să vedem dacă i-o fi foame. Aha, aha, pac. Direct. Mai dăm unul? Mai dă-i. Stai să găsesc unul pe aici. Și-a lăsat pânză în spatele ei. Da, știu. Se vede, lucește. Ia uite. Fuluța, ți fomică? Ți fomică, tati? Hai că-ți dă tati din mâncare. Să văd dacă mișcă ăsta, mișcă. Ia, Tuluța, mamă. Ia de acolo, Tuluța. Ai mai sare și pe ăla? Cred că da. Hai, Tuluța, hai. Pentru tine l-am pus, hai. Nu mai vrea oare? Îi lasă numai pe ăla așa. Tremură mâna. Strâmbă mâna de la mine. Iată. Da, nu cred că îl mai ia și pe ălalt. Oare îl ia? Nu cred. Tu, mă, că azi am mâncat 3 vierni deodată, să-mi bat pula. Ah, tu știi unde filmezi. Vreau să-i filmez colții, da? N-am apucat. Poate scap telefonul peste ea, mamă, ce mare cred. e să moară. Doamne, cât de mare s-a făcut. Nu-mi vine să cred, sincer. Animală. Iu. Ce faci, mama? Da, las, că nu mai...